Bun venit la un nou și mirobolant episod de Sunogan și o să facem un nou episod de Survival pe insulă, dar acum sunt full diamond, bine, de mai de mult, dar n-am mai jucat Survival pe insulă, m-a omorât o prietenă și a trebuit să mă fac chiar full diamond, stai să vezi ce îi dau eu capteală. Și vreau să mai vă prezint ce am mai făcut pe Survival pe insulă, că n-am mai prea jucat, am stat pe spate în ultimele zile și cu multă treabă. Ui, am făcut acest castel cam acum vreo 2-3 săptămâni. Vreau să lăsați în comentarii ce să fac aici deasupra, că nu știu, n-am nicio idee. Uitați în comentarii. Așa. Mă doare fix în frezuță. Că am păinică de la fermare. Și cam așa arată castelul. Păreri? Asta e casa lui Mr. Fluffy. Nu ziceți că am umblat la el. Da, nu vreau să știu, ok? Da, să nu ziceți, da? Oricum, pe aici, prezentarea lui. A pus un pat pe niște slepuri. Da, mișto rău. Aici, pe aici. Ce n-aș pe așa pus ușa? Vreau să fac aici niște mecanisme care restă și toate alea și mă prea interesat. De fapt, prea simplu, am făcut multe chestii aici și nu știu ce vreau să fac mai încolo. Sincer, mă prea interesează. Nu uitați să dați un mare like și să dați pe clopoțel la nebun să facem până la finalul. Stai, că suntem azi? Da. Până la final să facem 200 de abonați, adică până la finalul lunii. Facem și noi 200 de abonați, dacă vreți. Oricum, am minat foarte mult și foarte nașpa. Am mai fost pe acolo la caiac. Nu. Da, vă mai amintiți voi. În primul episod. Da. Pe aici am mai minat, mă cam doare în cot. Sincer. Păi da. Bă, mai ce mișto se vede de aici. Bă, sincer, am făcut pe acolo, cum să zic eu mai bine, un fel de mini-insulă de stăm care mi-a pus acolo o mică fermă de sugar și o fermă de, zic eu, de wheat. Sincer, n-am prea făcut atât de multe, dar totuși m-am făcut full diamond. Dacă vrei vă arăt itemele de aer în care le-am prea folosit. Bine, n-am făcut prea multe aici. Sincer, am avut foarte multă treabă. Steagul Survival pe insulă. O să mă trebuie să fac melodia, dar prea ocupat, sincer, prea ocupat. La lacul Superca. Am multă treabă. Ziceți-mi voi în comentarii ce să fac sus. Nu știu ce să fac. Aici itemele mele folosite. Și busola, da, busola mea. Bă, să dați iteme noi. Bă, am uitat de arcul ăsta, bă. Să mă bată tata. Mai mult aer. Ok. Bă, dacă te prind eu, Sonia care m-a omorât. Omorea de nu o să mai vadă niciodată cum se numește. Dacă nu uitați să dați un mare like, un subscribe și un clopoțel la nebun. Să ne vedem și data viitoare pe Survival pe insulă. Să facem și noi 5 like-uri și ne vedem și data viitoare. Hai să facem și 200 de abonați. Nu mă milogesc, dar nu sunt genul ăla. Mai, pe bune. Nu se supără dacă... Nu se supără, nu? Ha, l-a furat de lemn. Și m-a furtul de la el. Că în ultimele zile se mai crede el așa mai șmecher. Bine, iau tot, îl las așa.
Bă, nu vreau să fiu nici bula în direcții la 10. Iau pickaxe-ul de iron. Bless protect... Băi, asta e prost. Și semințele. Hai bă, de tot să iau și asta materialul ăsta. Așa. Să nu-i ziceți că am furat de la el, da? I-am furat de chesturi, săracul de el. Bă. Pe asta a fost prezentarea mea, sincer, că n-a fost foarte multe, dar partea bună a făcut și eu ceva, nu a fost numai hai bă pe PvP-ul. El a construit, a făcut și eu multe chestii. Bă, bine. Stai. Ui! Da, nu o să întreb. Bă, cred că o să fac eu un thumbnail aici. Când o să bag melodia. Că la finalul verii. Gen, văd eu. Bă, eu sincer să fac al doilea episod de One Block. Dar am și murit. Am dat o salvare mapă, am salvat-o. Dar nu am aceleași chestii și nici piții mai e pe mapă, deci... Ce nașpa. Sign-urile de la abonatul la ciudat, sincer nu m-a prea intimidat. Nu mi-a făcut nimic. Da, mișto. Foarte mișto. Foarte. Și cam atât a fost prezentarea mea din toate ce am făcut pe seria asta. O să apară un nou episod în care încercăm să facem full interior și să face și o să ajungem în Nether. Nu uitați să dați un mare like, un mare subscribe și clopoțel la nebun. Să ne vedem și data viitoare. Eu am fost Meu Gamer. Hai pa!